tânără din Galați, mama a 4 copii, a fost salvată la limită după ce a luat doze mari de paracetamol fără să știe care hepatită B. Femeia a ajuns la transplant de ficat. La Poșta Română este grevă, 20% dintre angajați au încetat lucrul, nemulțumiți în primul rând de salarii. După zile nefiresc de calde, vin furtuni puternice peste România. Din această seară, vestul țării intră sub cod galben de vânt. O parte din zona de primiri urgențe a Spitalului Universitar a fost închisă după ce medicii au găsit ploșnițe pe un pacient. Iar în Turcia, opoziția a zdrobit partidul președintelui Erdogan și și-a adjudecat cele mai importante orașe ale țării. Andreea Esca vă prezintă știrile ProTV. Bună seara și bun găsit la știri. În România nu trece o săptămână fără să apară un scandal de proporții în școli sau în grădinițe. De această dată, câțiva părinți din Ploiești au făcut publice înregistrări în care 2 educatoare țipă la copii și îi jignesc. Oamenii spun că cei mici au povestit cum respectivele îi amenință cu lingura de lemn, nu îi lasă să meargă la toaletă sau îi țin pedepsiți pe un așa zis scaun al liniștirii. Atenție, urmează imagini și detalii cu un puternic impact emoțional. Pe acest ton amenințător, spun părinții, erau educați unii dintre copiii înscriși la grădinița cu program prelungit numărul 47 din Ploiești. Înregistrările au fost făcute cu un reportofon pe care unul dintre cei mici l-a avut ascuns în haine. 2 educatoare sunt protagoniste. Cine te-a văzut din clasă? Nu. Că l-a văzut doamna Mirela, e nebună? Cum o să te vadă doamna Mirela? Cine te-a văzut? Cine te-a văzut? Doamna Mirela e de dumneavoastră? Înregistrările au fost făcute pe parcursul unei zile, spun părinții, care sunt de părere însă că femeia se poartă așa mereu. Cine te-a văzut, mă? Cine? Te-a văzut doamna Mirela? E poliția? Da? Cum ți-e sărul și că poliția? Nu. Cum poate să vă minți? Cum poate să minți așa ceva? Cum le dați ăștia în pușcărie? Copilul care este abuzat are 6 ani. Este diagnosticat cu o tulburare de spectru autist, dar în ultimii ani a mers fără probleme la o grădiniță din Marea Britanie. Părinții s-au repatriat și așa a ajuns cel mic la grădinița din Ploiești. Am fost terifiat să aud cum doamnele au discriminat și au putut să spună. L-au scos pe hol timp de o oră la scaunul de liniștire, cum îi spun ele. Eu încerc să-l integrez în grupul de copii, iar doamnele îl separă. Visa noaptea, ceea ce se întâmplă la grădiniță. Spunea, doamna, nu mai fac, sunt cu minte, doamna. Un al doilea băiețel de la aceeași grupă refuză categoric să mai calce în grădiniță. Nu te duce, mami, la grădini. Uite, ne întoarcem înapoi acasă. El care se ducea cu drag la grădiniță a început să aibă scenii din ce în ce mai multe de plâns. Înregistrările audio au fost ascultate de conducerea grădiniței, care a anunțat că va face o anchetă. Colegele au folosit un ton puțin neadecvat. Într-adevăr, tonul doamnelor educatoare este total nepotrivit. Doamnele au o vechime destul de mare în învățământ. Una dintre dumnealor are gradul 1, cealaltă este înscrisă la gradul 1. Știați de scaunul rușinii? Nu există așa ceva. Nu vreau decât să le transmit jos labele de pe copiii noștri. Nu au ce căuta în învățământ asemenea specimene. Cele 2 educatoare acuzate că i-au abuzat pe copii nu au putut fi contactate până la această oră pentru a-și exprima punctul de vedere. Cazul este anchetat și de poliție. O femeie din Galați, mama a 4 copii, a fost salvată la limită după ce a ajuns în comă la spital cu insuficiență hepatică severă. Potrivit medicilor, starea ei s-a agravat brusc pentru că ar fi luat fără recomandare doze mari de paracetamol. Tânăra nu știa însă că are probleme cu ficatul, iar tratamentul după ureche i-a agravat starea. Doctorii au reușit să-i găsească însă un donator prin Sistemul Național de Alertă și au făcut un transplant în regim de urgență. Femeia de 33 de ani era acasă cu cei 4 copii când starea ei s-a înrăutățit brusc. Nu știa că are probleme medicale severe. Femeia avea o hepatită B mai veche, iar ficatul ei era extrem de afectat. Crezând că este răcită, a luat paracetamol, un medicament care se metabolizează în acest organ. A început să îngălbenească, stări de vom, oboseală puternică. Am plecat noi cu ea, pe drum deja a început să fie inactivă și era foarte galbenă. Galbenă început din capul de picioare până și ochii. Copiii au rămas acasă plângând. Pentru că pacienta a intrat în comă, medicii din Tecuci au transferat-o de urgență la Iași, unde a fost dusă direct la terapie intensivă.
Abia în urma analizelor, doctorii au aflat ce se întâmplase. O insuficiență hepatică acută și pe fond viral și pe fondul unei administrări mult prea mari de paracetamol, fusese însărcinată cu un avort declanșat, posibil și acest cumul de medicamente să fie contribuit la insuficiența hepatică. Pentru că ficatul nu mai funcționa, doar un transplant i-a putut salva viața. Norocul tinerei a fost că medicii au găsit repede un donator compatibil, o femeie de 56 de ani din București. A urmat o mobilizare exemplară a echipelor chirurgicale. S-a declanșat mecanismul de alertă pe transplant la nivel național și coordonatorul de transplant a identificat posibilitatea recoltării unui organ de la o pacientă moarte cerebrală aflată la Spitalul Universitar București. Vă chipuiți, când am văzut că a băgat o sală de operații și mi-a făcut din mână, am avut senzația că este ultima dată când o văd. Eu îi mulțumesc Bunului Dumnezeu și familiei care i-a dat șansa la viață să continue. Doctorul Mihai Grecu este specialist în medicină de urgență de aproape 30 de ani și spune că acest caz trebuie să reprezinte un semnal de alarmă. Medicamentele trebuie luate la recomandarea medicului. Aplicat la paracetamol, luat în cantități excesive, poate provoca afectări la nivelul ficatului care pot duce până la deces, din păcate. Femeia care a fost supusă operației de transplant rămâne deocamdată sub supravegherea medicilor. Japonezii sunt gata să investească aproape 200 de milioane de lei pe platforma de la Măgurele, unde se află și cel mai puternic laser de pe glob. Ce vor să construiască acolo, aflați în câteva momente. Nemulțumiți de salarii și de condițiile de muncă, aproximativ 20% dintre angajații Poștei Române au intrat în grevă generală pe termen nelimitat. Practic și-au oprit calculatoarele, ori au refuzat să mai meargă pe teren. Asta deși aveau de distribuit primele pensii din luna aprilie. Ca să nu apară întârzieri, conducerea de la București a trimis la oficiile poștale din țară alți salariați, doar că în unele oficii nu li s-a permis accesul. Greva poștașilor a început cu scandal la Cluj-Napoca. La Centrul Regional de Tranzit au fost trimiși mai mulți angajați de la București ca să preia activitatea, însă nu au fost lăsați să intre. A venit o delegație de 13 salariați, colegii s-au supărat și s-au certat între ei. În anul 2024 suntem la un salariu de 2000 de lei care nu ne ajunge. La fel s-a întâmplat și la Arad, unde poștașii aflați în grevă au cerut inclusiv sprijinul poliției. Nu am deschis caseria, nu am predat nicio gestiune. Domnii de la jandarmerie au aplanat situația și până la urmă doamna directoare și doamnele care o însoțeau au plecat de la ușa caseriei. Angajații sunt nemulțumiți de salarii și de condițiile de muncă. Banii aveți pe 3 zile primiți. Am situația. Da, am situația, da. Unde aici? Că eu sunt diriginte, am 50 de bani în oficiu. Pe 2273 de lei merg pe scuterul ăsta de 14 ani. Vară, iarnă, am 76.000 de kilometri cu el făcut și trebuie să stăm să le reparăm noi, dacă vreau să-l pornesc acum. Și e venit din service de aproximativ o lună. Ne place munca care o facem și doar vrem salarii, atâta tot. Poștașii săracii României! Greva poștașilor a dat peste cap activitatea din multe oficii. Nu vă putem lua colete, că suntem în grevă generală. Ok, când? Sincer, nu știm să vă spunem exact. De la 1 la 15 se dau pensiile, noi pensionarii ce facem? Potrivit calendarului, până pe 15 ale lunii, pensiile trebuie să ajungă la destinatari. Cei care nu au banii pe card abia așteaptă să sune poștașul la ușă. Unii recunosc că îl recompensează cu câte ceva. De o viață asta facem plătitorului. Dăm și lui ceva? După posibilități. Dacă ai, îi lași un leu, dacă n-ai, nu îi lași nimic. În București nu au existat sincope, iar directorul companiei spune că doar 20% dintre angajați au fost în grevă. În principiu avem cam până în 10 județe unde a fost nevoie de intervenția echipelor mobile. În marea majoritate a județelor, distribuirea de pensii a fost normală. Negocieri cu sindicatele s-au purtat și la Ministerul Digitalizării. S-a dat alarma la Spitalul Universitar din București, iar un cabinet din unitatea de primiri urgență a fost închis după ce medicii au găsit ploșnițe pe un pacient. Bărbatul a fost izolat, iar în spațiul respectiv a început dezinsecția. Reprezentanții spitalului au cerut ajutorul unei firme specializate pentru că substanțele care se folosesc pentru uciderea acestor insecte sunt extrem de toxice. Liliana Cura urmărește subiectul. Bună seara, Liliana!
Bună seara, Andreea, bun găsit tuturor. Bărbatul a ajuns aici la unitatea de primiri urgențe a Spitalului Universitar din capitală cu ambulanța și avea insuficiență respiratorie. Le-a spus medicilor că a folosit substanțe toxice în locuință în încercarea de a distruge ploșnițele. De altfel, medicii au găsit insecte și pe el și au dat imediat alarma. Bărbatul a fost izolat și au fost acordate îngrijirile necesare, iar cabinetul respectiv a fost închis. Cei de la spital au chemat firma cu care au contract pentru dezinsecție, pentru că, așa cum spuneai și tu, este nevoie de anumite biocide pentru distrugerea ploșnițelor. Deocamdată cabinetul respectiv rămâne închis. Activitatea unității sanitare nu este însă afectată, activitatea unității de primiri urgențe, pentru că pacienții sunt consultați și primesc îngrijiri în celelalte cabinete medicale. De altfel, acesta nu este singurul caz de acest gen. În luna februarie, o pacientă a ajuns în unitatea de primiri urgențe a Spitalului Militar din capitală cu ploșnițe și atunci spațiul a fost închis și s-a făcut dezinsecție. Iar în urmă cu 2 săptămâni, școlile din sectorul 5 al capitalei au fost închise tot din cauza ploșnițelor. Cei de la Direcția de Sănătate Publică spun că de la începutul anului și până acum au avut peste 20 de solicitări din cauza ploșnițelor, cele mai multe în locuințe, iar anul trecut au fost peste 70 de solicitări. Deocamdată acestea sunt informațiile, Andreea. Mulțumesc, Liliana. Ne așteaptă 24 de ore de vânt puternic și vijelii. Meteorologii au emis atenționări de cod galben și portocaliu pentru întreaga țară. Cele mai afectate zone sunt în nordul Transilvaniei și al Moldovei, dar nu scapă nici capitala. Roxana Tivadar are amănunte. Bună seara, Roxana! Bună seara! În vestul țării vântul a prins deja putere, dar până acum Inspectoratul pentru Situații de Urgență nu are înregistrate pagube. Militarii sunt însă în alertă pentru că în mai puțin de o oră intră în vigoare avertizarea de cod galben, valabilă pentru Banat, Crișana, Oltenia, dar și părți din Transilvania și Maramureș. Potrivit meteorologilor, vântul va sufla cu până la 70 de km pe oră, iar în a doua parte a nopții sunt anunțate și vijelii. De mâine dimineață, în județele din nordul și sud-estul țării, situația se va complica și mai mult. De la ora 8 va fi valabil un cod portocaliu de vânt puternic. Sunt anunțate vijelii, iar în zonele montane înalte acestea vor depăși 120 de km pe oră. Acestea sunt deocamdată informațiile despre vreme. La revedere! Mulțumesc, Roxana. Ministrul Educației vrea ca examenele naționale să fie mai puțin relevante și să se pună accent pe notele obținute în clasă. Vestea îi revoltă pe profesorii cu rezultate bune care se așteaptă pe viitor la o inflație de medii nemeritate doar ca să se ascundă, spune aceștia, realitatea crudă din învățământ. După o vizită de lucru în Mureș, ministrul Ligia Deca a făcut o declarație surprinzătoare. Obiectivul nostru, sau cel puțin al școlii românești, în viziunea mea, ar trebui să fie ca relevanța acestor examene de finalizare de ciclu, evaluare națională și bacalaureat să fie redusă, putând să luăm în considerare și evaluările pe parcurs. Vorbim evident de mediile anuale. Ar fi o premieră istorică pentru bacalaureat, la care nota finală este calculată dintotdeauna din notele obținute la 4, 5 sau 6 probe. Este, spun mulți profesori, o încercare de a cosmetiza statisticile, cel mai probabil dezastruoase, de la finalul sesiunii de vară. Sunt asemenea diferențe uluitoare între modul de evaluare între două clase, dar rămite între două licee, dar rămite în zona urbană, în zona rurală. Vor apărea fabrici de diplome. Practica ne arată că ne îndreptăm clar în jos. Intenția de a scădea relevanța examenelor naționale și de a crește importanța notelor obținute la clasă e anunțată la numai câteva săptămâni după simulările care dau de obicei predicția rezultatelor la probele reale. Reamintim că 58% dintre elevii de clasa 8-a au obținut note sub 5 la proba de matematică, iar dintre elevii de clasa 12-a mai mult de jumătate ar pica bacalaureatul dacă ar fi nevoit să îl dea acum. În plus, abia anul trecut, odată cu evaluarea națională, sistemul nostru de educație a scăpat de includerea unui procent din media claselor 5-8 în media finală pentru admiterea în liceu. În plus, noua lege a educației prevede opusul, introducerea unui examen de admitere la liceele bune separat de evaluarea națională. Între timp, unii profesori cer excluderea imediată din examene a corectorilor care au făcut greșeli flagrante la simulare. La contestații ar fi necesar un grad de specializare mai ridicat, pentru că acolo, dincolo de autoevaluare, intervine și
o corecție. Dacă am avut 4 note și una dintre ele este la mare distanță de celelalte 3, acolo unul dintre profesori are o problemă vis-a-vis de capacitatea lui de a evalua. În prezent, cei care au corectat la simulări, indiferent de randament, au prioritate la înscrierea la examene. Cât despre viziunea pe termen lung a Ministerului pentru liceu, propune reducerea materiei după modelul Poloniei, adică excluderea unor capitole din manualele actuale și mai multe ore dedicate fixării lecțiilor. Importante vestigii arheologice care datează inclusiv din Neolitic au fost găsite în calea autostrăzii A0. Este vorba despre obiecte din ceramică și chiar jucării vechi de peste 5.000 de ani. Pentru că acest lot al viitoarei autostrăzi de centura Bucureștiului este deocamdată în fază de proiectare, termenul de execuție nu va fi afectat. Cel puțin așa sună acum promisiunea autorităților. Descoperirea arheologică a fost făcută în zona lotului 1 nord al autostrăzii București, în dreptul localității Zurbaua. Au fost descoperite vestigii din mai multe epoci istorice, începând cu perioada neolitică, continuăm cu epoca bronzului, prima epoca a fierului Hallstatt, cea de-a doua epoca a fierului Latern, cu perioada migrațiilor, secol 6-7, secol 9-10 și perioade mai noi, de exemplu, perioada secolului 16-17. Au fost descoperite obiecte variate, de exemplu, fusaiole erau folosite pentru a ține fusul când se torcea, fragmente ceramice, obiecte de uz casnic, frecătoare cu care se freca pe râșniță, pietre de moară. Pe lângă unelte, cercetătorii au găsit oseminte și chiar locuințe. Deci avem bordei de perioada secolului 6-7 cu 2 instalații de foc. Lângă mine puteți să vedeți o vatră din epoca bronzului, adică acum aproximativ 4.000 de ani, pe care oamenii din acea vreme o foloseau să se încălzească și să gătească, iar în mână țin un fragment de topor din piatră, din aceeași perioadă, făcut de mâini iscusite potrivit arheologilor. Aceste lucruri ne arată că zona a fost intens locuită și sunt indicii că cercetătorii ar putea să găsească și alte artefacte de valoare. În total, pe traseul acestei autostrăzi sunt 12 situri arheologice care se întind pe 70 de hectare. Autoritățile promit că nu vor întârzia lucrările și că din 2026 șoferii vor putea circula pe aici. Nu va exista o întârziere în ceea ce privește construcția lotului 1 al autostrăzii de centura capitalei, dar în același timp vom proteja și vom și salva acele părți din istoria României care vor fi găsite acolo. În total, autostrada de centură a Bucureștiului va avea 104 km și va costa peste 3 miliarde de lei. Proiectul laserului de mare putere de la Măgurele se extinde. O firmă japoneză va deschide pe platforma institutului o fabrică unde va proiecta oglinzi speciale pentru experimentele științifice. Una singură costă 1 milion de euro. Laserul de la Măgurele este unic în acest moment pe glob, fiind singurul în care se poate produce o energie de 10% din cea a soarelui. Fabrica japoneză care va produce oglinzi perfecte pentru laserul de mare putere de la Măgurele va fi construită pe un teren viran. Proiectul costă 191 de milioane de lei și ar putea dura 2 ani. Oglinzile fabricate acolo vor fi făcute dintr-un material menit să reziste la energii mari și vor avea o precizie de peste 98%. În funcție de asta, costul unei oglinzi ar putea ajunge la 1 milion de euro. Spulberăm materia și accelerăm ioni pentru diferite tipuri de aplicații, în general fizică fundamentală. Într-un viitor care poate fi destul de mare, pot fi folosite, de exemplu, pentru terapia anumitor tipuri de tumori. România deține în acest moment o tehnologie extrem de avansată care nu va putea fi combătută de nicio altă țară în următorii 5 ani, estimează cercetătorii de la Măgurele. Este și motivul pentru care pe platforma de lângă București au venit nu odată, inclusiv laureați ai Premiului Nobel pentru fizică. Laserul se folosește deja în chirurgia corectivă a ochilor, dar va putea fi utilizat în viitor și la distrugerea celulelor canceroase. Laserul din Măgurele reprezintă o platformă unică în lume. Cercetătorii de aici au reușit să tragă în țintă cu o putere de 10 petavați, adică 10% din puterea pe care Soarele o generează într-o singură secundă pe Pământ. Așadar, universități din toată lumea, printre care și Universitatea Hiroshima sau Osaka din Japonia, și-au trimis aici oamenii de știință pentru a-și pune în practică experimentele. În ultimii 2 ani au sosit aici în jur de 80 de cercetători din toată lumea. Niciun alt centru de cercetare asemănător cu noi nu s-a atins această putere de 10 petavați pe țintă și tocmai de aceea noi avem experimente în prezent și colaborări cu foarte mulți cercetători străini. Au venit din Spania, din Germania, din Anglia. Aplicațiile ingineriei laserilor
sunt, în primul rând, în zona medicală. O altă utilitate este neutralizarea deșeurilor contaminate. Construcția laserului de la Măgurele a început în 2013 și a costat peste 300 de milioane de euro. Capacitatea pentru care a fost creată a fost atinsă în urmă cu 2 ani. Tehnologia disponibilă va fi folosită doar în scopuri științifice, deși firma franceză care operează laserul oferă și servicii în domeniul apărării. Cârnații de pleșcoi ne înfrățesc cu francezii. O glumă de 1 aprilie ne arată că inclusiv acestora le place specialitatea noastră de la Buzău. Subiectul pe larg în câteva momente. Iar Directoratul Național de Securitate Cibernetică ne învață cum să nu fim înșelați prin deepfake, adică falsificarea identității cuiva. Fenomenul ridică probleme tot mai mari, iar autoritățile de la noi au lansat un ghid cu ajutorul căruia putem să ne dăm seama care imagini sunt reale și care nu. Fenomenul ar putea provoca neplăceri, mai ales în țările unde au loc alegeri. Pentru că tehnologia avansează de la o zi la alta, iar inteligența artificială câștigă tot mai mult teren, clipurile deepfake devin o amenințare peste tot în lume. Așa că și autoritățile de la noi au lansat un ghid care ne ajută să recunoaștem un videoclip fals din mediul online. Ghidul prezintă elemente clare prin care ne putem da seama dacă un videoclip este fals sau nu. Să luăm exemplul acestui filmuleț în care guvernatorul BNR, Muguri Sărescu, apare într-un deepfake prin care îi îndeamnă pe oameni să investească într-o platformă financiară. Iar investiția minimă este de 1100 de lei. Care este... În primul rând, sunetul nu este sincronizat cu mișcarea buzelor. Claritatea în zona gurii este mult mai slabă, tocmai pentru a induce publicul în eroare. În ghid ni se spune să fim atenți chiar și la dinții celui care vorbește. Dacă nu se văd, la fel cum se întâmplă în acest videoclip, înseamnă că este fals. În altă ordine de idei, și pronunția cuvintelor este diferită. De pildă, intonația nu este una normală, iar pronunția diacriticelor lasă de dorit. Sunt oameni naivi care cred în așa ceva. Chiar și la servici. Mă întreabă pe drept, ai văzut? Hai să facem, hai să dregem. E fals. Se vede că nu e vocea persoanelor respective, n-ar spune așa ceva niciodată. Problema este din ce în ce mai gravă. Ce nu prea pot să înțeleg este de ce insistăm să tratăm exclusiv efectele și ne adresăm cauzei. Cauza problemei fiind lejeritatea cu care rețelele sociale în continuare sunt lăsate să permită distribuția unor astfel de materiale. Este foarte posibil ca în decurs de jumătate de an, un an, să nu mai putem să găsim elemente vizuale sau auditive care să ne indice că un anumit video este generat cu inteligență artificială. Toate aceste deepfake-uri pot avea consecințe grave asupra societății. Există riscul ca oamenii să își piardă încrederea în informațiile din mediul online. Tocmai de aceea, autoritățile recomandă publicului să verifice orice informație din mai multe surse. Alianța dintre PNL și PSD șchioapătă în multe județe din țară. După ce au desemnat cu greu candidații pentru sectoare și pentru primăria capitalei, liderii coaliției de guvernare încearcă să ajungă la o înțelegere și în satul mare, Bacău și Mureș. În paralel se discută și despre care dintre cei doi șefi de partid ar fi mai potrivit să candideze la președinția României. În județele cu populație majoritar maghiară, socialdemocrații nu ar vrea să concureze cu cei de la UDMR, totul în eventualitatea unei alianțe după alegerile generale. Liberalii nu sunt însă de acord. Acum nu cred că trebuie să abordăm problema de maniera aceasta în care să lăsăm pentru cineva anume. Fiecare partid este dator să-și maximizeze rezultatele. Este disputată și primăria municipiului Bacău. Inițial, cei din PNL s-au arătat dispuși să susțină un candidat social-democrat. Apoi s-au răzgândit pe motiv că trebuie să aibă omul lor. Nici liberalii din Timiș nu au putut accepta decizia de la centru de a susține un candidat comun la primărie sau la Consiliul Județean, iar unii dintre ei caută acum susținerea partidului lui Ludovic Orban. Alin Nica a fost demis de la șefia organizației PNL Timiș după ce a refuzat să renunțe la lupta pentru șefia Consiliului Județean. În același timp, în interiorul celor două formațiuni se discută și despre alegerile din toamnă. Ar exista deja o înțelegere conform căreia unul dintre partide ar da viitorul șef de stat, iar celălalt ar obține șefia guvernului și postul de comisar european. E o analiză care se va petrece după ce vom avea rezultatele după ziua de 9 iunie. În interiorul PSD se fac presiuni ca Marcel Ciolacu să intre în cursa pentru Cotroceni. Noi ne dorim foarte mult ca președintele partidului, domnul Marcel Ciolacu, să fie candidatul comun al alianței PSD-PNL și cred că are toate datele necesare.
Oficial, Nicolae Ciucă și Marcel Ciolacu nu și-au asumat niciun scor pentru alianța electorală cu care vor merge la europarlamentarele și la localele din 9 iunie. Speră însă că vor obține peste 40%. În funcție de rezultat vor decide ce se va întâmpla la prezidențiale și la alegerile parlamentare. Ies la iveală detalii uimitoare în cel mai recent scandal de corupție care vizează sistemul medical din capitală. Procurorii DNA susțin că mita primită de șefa administrației spitalelor de la directorul de la Colțea ar fi fost plătită sub forma chiriei și utilităților pentru un apartament. Deși locuința era închiriată oficial de o fundație antidrog, acolo s-ar fi mutat Oana Gabriela Sivache și familia ei. Directoarea administrației spitalelor din capitală, Oana Gabriela Sivache, a fost inculpată de DNA pentru luare de mită. Potrivit anchetatorilor, ca să-și păstreze funcția de manager al spitalului Colțea, doctorul Bogdan Furtună i-ar fi dat acestea aproape 40.000 de lei, dar nu bani gheață. Mita ar fi fost mascată sub forma plății chiriei și utilităților pentru un apartament folosit de Sivache, soțul acestea și copiii lor. Banii, afirmă cei de la DNA, ar fi fost dați proprietarilor locuinței de doctorul Bogdan Furtună. Niciodată n-am plătit din bani proprii chiria doamnei Sivache. Totdeauna domnul Sivache, cu care am luat legătura și cu dânsul am stabilit, nu cu doamna Sivache, și-a plătit toate utilitățile și chiria pentru apartamentul în care a stat. El primea chitanțe? Da. Din partea cui? El proceda la scrierea chitanțelor că a predat suma de bani către persoana mea. Oficial, apartamentul, situat în buricul capitalei, la doar 2 pași de Palatul Parlamentului, fusese închiriat de o organizație neguvernamentală de luptă împotriva drogurilor, al cărei vicepreședinte onorific este directorul Spitalului Colțea. Însă aici au ajuns să locuiască nu invitații la evenimente de genul artă contra droguri, ci directoarea administrației spitalelor din capitală și familia ei. Oana Gabriela Sivache respinge acuzațiile de luare de mită și afirmă că în cele 8 luni la care fac referire procurorii, soțul ei ar fi plătit întreaga sumă directorului de la Colțea. Soțul meu plătește chiria. Nu vine din alte surse? Nu. Noi trăim din salariu. Niciodată nu am luat șpagă, nu am cerut, nu am dat un leu. Oana Sivache și Bogdan Furtună au fost plasați sub control judiciar și au interdicția de a-și mai exercita funcțiile în următoarele 60 de zile. Directorul Spitalului Colțea a contestat măsura preventivă la tribunal. 2 bărbați din Alba au fost condamnați la închisoare cu amânare după ce și-au cumpărat permise false de conducere din Marea Britanie fără a urma o școală de șoferi. Culmea, deși știa că documentul este fals, unul dintre ei a mers să-l reînnoiască și așa a ieșit totul la iveală. Are detalii Teodora Suciu. Bună seara, Teodora! Bună seara, Andreea, bună seara, doamnelor și domnilor. Bărbatul era stabilit în Germania când în urmă cu 4 ani și-a comandat de pe o rețea socială un permis de conducere fals care figura că ar fi fost emis de autoritățile din Marea Britanie. El ar fi plătit 2000 de euro și a primit documentele livrate acasă, potrivit anchetatorilor. Pentru a intra în posesia acestor documente false, el ar fi trimis unei persoane datele sale, o poză, dar și banii. Însă individul a dat dovadă de un tupeu incredibil. Chiar dacă știa că permisul este fals, nu a ezitat să vină în țară și să ceară un permis de conducere românesc. Imediat autoritățile și-au dat seama că actele nu sunt în regulă și l-au denunțat. Recent, magistrații l-au condamnat la 4 luni și 20 de zile de închisoare, însă decizia nu este definitivă. Într-un mod similar a procedat și un alt bărbat care are doar 4 clase. El a plătit 1000 de euro pentru a intra în posesia unui document fals, permis de conducere, care apărea ca fiind emis tot de autoritățile din Regatul Unit și acesta a fost condamnat în prima instanță la 11 luni de închisoare. Acestea au fost informațiile. La revedere! Mulțumesc, Teodora! Sute de nemți euforici au sărbătorit în stradă legalizarea consumului de cannabis. Ce speră să obțină autoritățile germane prin această decizie, descoperiți în câteva clipe. Stațiunea Eforie Nord a detronat vechea preferință a românilor Mamaia și este în topul celor mai căutate locuri de pe litoral. Au contat mult lucrările de modernizare, dar și prețurile mai mici pentru cazare. Turiștii care vor merge anul acesta la Eforie se vor bucura de o plajă nouă, lărgită de 23 de hectare. Ignor Pintilieni se alătură cu amănunte. Bună seara, Ignor!
Bună seara, Andreea, bun găsit tuturor! Mai este o lună până la deschiderea sezonului estival, așa că hotelierii de pe litoral încearcă să-i convingă pe turiști să-și planifice vacanța de vară din timp. Astfel, cei care își fac rezervări de acum pentru lunile iulie ori august au toate șansele să plătească cu 40% mai puțin. Până acum, aproape un sfert din pachetele de vacanță au fost cumpărate de turiști români, iar rezervările plasează stațiunea Eforie Nord pentru al doilea an consecutiv în topul preferințelor românilor. Urmează, potrivit unui studiu realizat de operatorii din turism, stațiunile Mamaia și Neptun Olimp. Cei care își vor petrece în acest an vacanțele aici au plătit pentru un sejur de 5 nopți în luna iulie 2500 de lei de persoană la un hotel all-inclusiv de 4 stele. Pentru aceeași vacanță, dar în august, tarifele au crescut cu 1000 de lei, iar cea mai ieftină vacanță la un hotel de 3 stele din Eforie Sud costă 400 de lei de persoană pentru 5 zile. Din cele 25.000 de locuri de cazare din Eforie Nord, aproape un sfert au fost deja rezervate. Am revenit mereu cu plăcere și am remarcat că plaja este foarte frumoasă și bine întreținută și că au mărit-o. Eforie este un orășel mic, este plăcut pentru o plimbare aici. Am mai venit până acum ca să ne bucurăm de acest loc, de mare, de plajă și mai ales de spa. Lucrările de lărgire a plajelor au fost finalizate în luna februarie, iar acum cele aproape 50 de hectare au câștigat cel mai fin nisip de pe litoral, susțin specialiștii care au lucrat la acest proiect de anvergură. S-a făcut o testare foarte extinsă asupra capacităților de extragere de nisip din Marea Neagră și s-au selectat acele zone în care nisipul corespundea nisipului existent anterior pe plajă. Potrivit specialiștilor în turism, Eforie a detronat Mamaia, stațiunea aflată ani de zile în topuri pentru că prețurile la cazare sunt mai mici, dar și în urma unui program intensiv de investiții. În ultimii ani și infrastructura stațiunii s-a îmbunătățit, au fost făcute investiții majore acolo și din punctul acesta de vedere. Și se pare că asta atrage turiștii. În Eforie Nord și Eforie Sud sunt în total 2400 de locuri de parcare unde turiștii pot parca gratuit. La fel se întâmplă și în restul stațiunilor din sudul litoralului. Eforia a oferit satisfacție datorită plajelor, datorită atracțiilor pe care le are în stațiune. Începe să se investească în ridicarea de la o stea sau două către 3 și 4 stele. Eforie Nord se bucură de turiști tot anul. Am profitat și de promoția dată de locație și am venit să ne bălăcim. Ne bucurăm de prețuri, de all-inclusiv, de absolut tot. Deja rezervările sunt la 90%. Tarifele pleacă de la 1800 de lei de persoană pentru 5 nopți de cazare cu servicii all-inclusiv. Sezonul estival va începe pe 1 mai și va continua atipic în acest an cu vacanța de Paște. De 1 aprilie, ziua păcălelilor, cârnatul de Pleșcoi a fost adus la rang de delicatesă de Ambasada Franței. Instituția a anunțat că francezii au înregistrat în patrimoniul gastronomic un cârnat frate, Pleșcoa, după înfrățirea unei localități fictive cu Buzăul. Pleșcoa ar fi fost chiar vedeta unei campanii publicitare în toată Europa. În localitatea Pleșcoi, păcăleala a fost tratată cu maximă seriozitate de localnici. Cu această fotografie, generată cu ajutorul inteligenței artificiale, postată sub hashtagul Pleșcoa Mon Amour, Ambasada Franței în România a salutat pe Facebook înfrățirea între Buzău și localitatea fictivă Pleșcoa-sur-Loire. Înfrățirea, au transmis reprezentanții ambasadei, ar fi permis Franței să înscrie în patrimoniul său gastronomic un nou produs de înaltă calitate, cârnatul de Pleșcoa, cu referire directă la cel de Pleșcoi cu care se fălesc buzoienii. Noi, ca instituție, am vrut să fim și noi mai comici odată pe an. Este dovadă că și francezii au simțul umorului. În Pleșcoi, județul Buzău, problema a fost tratată însă serios. Întors acasă după o perioadă trăită în Franța, unde, spune el, a mâncat doar produse naturale, pate de gâscă, ficat de gâscă. Acest bărbat introduce în discuția despre așa zisul cârnat de Pleșcoa ideea unui furt. Ăștia au furat. Vorbesc rău. Au luat de la noi rețeta. Din fața porții casei lui, unde doarme liniștită o pisică, alt bărbat mai potolește tonul. Nu crede în ipoteza furtului și spune că francezii pot prepara liniștiți cârnatul de Pleșcoi, scris franțuzit cu Q, pentru că au și ei oi. Cresc oi în Franța cum creștim noi. Doar că, într-o competiție strânsă, cârnatul nostru de Pleșcoi ar câștiga, pentru că nu le dăm secretul, că depinde aici de un secret. Trebuie să știi ce să bagi în ei acolo. Păcăleala francezilor, spun sociologii, n-ar trebui să supere pe nimeni. Originea zilei păcălelilor, folosită de Ambasada Franței drept pretext pentru postarea referitoare la cârnatul de Pleșcoi, nu este clară.
Mulți urmăresc obiceiul până în Franța medievală. Alții au susținut că un festival al culorilor din India ar fi la bază. Și mai este varianta potrivit căreia această zi vine undeva din secolul al XVI-lea, odată cu schimbarea calendarului gregorian, când anul se mută de la 1 aprilie, deschiderea de an la 1 ianuarie. Vechii oameni continuau să-și trimită felicitări de 1 aprilie. Iată, ei în urma acestui lucru erau considerați nebuni. În vremurile moderne, la tradiția zilei de 1 aprilie s-au alăturat și agenții de presă ori companii mari. În 2017, de exemplu, Virgin Atlantic a dezvăluit un avion care își mișca aripile similar păsărilor. Turcii au dat președintelui Recep Erdogan o adevărată lovitură. După alegerile locale, principalul partid de opoziție, Laik, și-a păstrat controlul în Istanbul și Ankara. De asemenea, a câștigat și în alte orașe importante, iar potrivit analiștilor, popularul primar al Istanbulului a devenit în mod cert principalul rival al lui Erdogan în lupta pentru putere la nivel național. İstanbul 16 milyon kazandı. Kutlu olsun! Kutlu olsun! Primarul în funcție, Ekrem İmamoğlu, candidat din partea Partidului Republican al Poporului, Laik, a câștigat detașat alegerile în metropola de pe malurile Bosforului, cu un avans de aproape 10 puncte procentuale, ceea ce înseamnă aproape 1 milion de voturi în plus. Este o lovitură dură pentru președintele Tayyip Erdoğan, care a condus campania partidului său orientat spre islamism pentru recucerirea Istanbulului, unde de altfel Erdoğan și-a început cariera în politică, tot ca primar, în urmă cu 21 de ani. Pe de altă parte, carismaticul și popularul Ekrem İmamoğlu își consolidează poziția în cadrul opoziției turce și este văzut drept un potențial contracandidat al lui Erdoğan la președinția țării în alegerile din 2028. Sevgili yurttaşlarım, siz bugün yeni bir gelecek için kapıyı açtınız. Yarından itibaren Türkiye başka bir Türkiye olacak. Demokrasinin, özgürlüğün, eşitliğin, akılcılığın, bilimin, sevginin, dayanışmanın şahlandığı bir Türkiye'ye ilk adımı atılmasına fırsat tanıdınız. Partidul lui Erdoğan a pierdut alegerile și la Ankara, unde actualul primar din partea opoziției a câștigat un nou mandat, cu un avans de 25%. Biz bu seçim sonuçlarını zafer olarak görmüyoruz. Bizim karşımızda düşman yok. Hepimiz bu vatanın, bu kentin onurlu birer ferdiyiz. Rozetimizi çıkaracağız. 6 milyon Ankaralıya kimseyi ayırmadan hizmet etmeye devam edeceğiz. Semnificativ, opoziția a câștigat și la Bursa, al 4-lea oraș ca mărime al țării, situat în nord-vest, și a păstrat controlul în Izmir, Adnana și în stațiunea Antalya. Erdoğan a ținut un discurs din balconul reședinței prezidențiale, în care a admis că partidul său a pierdut altitudine în toată țara. A promis și că va ține cont de mesajul trimis de alegători. 31 Mart bizim için bir bitiş değil, aslında bir dönüm noktasıdır. 31 Mart mahalli idareler seçimlerinde de Türk milleti yine sandığı vesile kılarak mesajlarını siyasetçilere ulaştırmıştır. Sonuçlardan bağımsız olarak bu seçimin galibi öncelikle demokrasimizdir. Principalul partid de opoziție turc a câștigat alegerile locale în 36 din cele 81 de provincii turcești. Așa numitul sindrom Havana, boală misterioasă care a afectat diplomații americani în ultimii ani, are legătură cu unitatea serviciilor secrete rusești care a folosit arme sonice. Aceasta este concluzia unei ample anchete jurnalistice internaționale. Moscova a negat însă orice implicare, iar oficialii de la Washington au declarat că este puțin probabil ca o putere străină să fie de vină. Sindromul Havana a fost denumit după capitala Cubei, unde a fost semnalat un prim caz în 2016, deși noul raport sugerează că în realitate primele cazuri ar fi putut avea loc în Germania cu 2 ani înainte. Oricum, în ultimii ani, personalul american afectat, inclusiv din staful de la Casa Albă, CIA și FBI, s-a plâns de amețeli, dureri de cap, dificultăți de concentrare și un sunet intens și dureros în urechi. Una dintre victimele sindromului Havana, agent FBI, a mărturisit pentru CBS cum a fost lovită de la distanță la domiciliul său din Florida în 2021. Bam, inside my right ear, it was like a dentist drilling on steroids. That feeling when it gets too close to your eardrum, it's like that, times 10.
O mărturie asemănătoare vine de la Olivia Troy, consilier pe probleme de securitate al fostului vicepreședinte american Mike Pence, care ar fi fost vizată în 2022 chiar în fața Casei Albe. It was like this piercing feeling on the side of my head. It was like I remember it was on the right side of my head and I got like vertigo. De mult timp exista suspiciunea că diplomații au fost vizați de o sursă de energie direcționată sau de microunde, posibilitate recunoscută într-un raport anterior al serviciilor de informații americane. The document showed that Russian intelligence lobbied for and received permission from President Putin to provide exclusive technology that only the Russians have developed to their friends in the Vietnamese security services. And part of it related to acoustic and high-frequency equipment. In August of 2021, in Vietnam, 11 people were reported being struck with Havana syndrome type incident. 9 were DoD Special Forces type of people who were an advance team preparing for a visit by Vice President Kamala Harris. Is it happening in South America? Is it happening in Africa, Europe, Asia, Australia? To me, that sounds like a global problem, and I believe that the Russians were behind this. Ancheta jurnalistică efectuată de site-ul independent specializat pe Rusia The Insider, dar și de americanii de la CBS și germanii de la Der Spiegel, identifică și posibilii autori. Ancheta susține că agenți dintr-o unitate de informații GRU, cunoscută sub indicativul 29155, ar fi vizat pe diplomații americani cu un soi de arme sonice cu energie direcționată. Au fost prezentate și dovezi care plasează spioni GRU în orașe din întreaga lume, în momentele în care personalul american a raportat incidentele. De asemenea, în cadrul investigației se arată că ofițerii din unitatea 29155 ar fi fost recompensați pentru activitatea lor legată de dezvoltarea armelor acustice non-letale. După Malta și Luxemburg, Germania a devenit a treia și cea mai mare țară din Uniunea Europeană care a legalizat consumul de cannabis. De astăzi, adulții au voie să consume, să dețină și să cultive cannabis în cantitate limitată. Contestatarii legii se tem însă că toată povestea va duce la o creștere alarmantă a numărului dependenților în rândul copiilor. Câteva sute de germani au sărbătorit intrarea în vigoare a legii cu rotocoale de fum suflate în fața emblematice porți Brandenburg, din inima Berlinului. Es ist ein sehr, sehr wichtiger, als Krimineller zu gelten, wenn man jetzt ein Tütchen statt ein Bierchen hat. Ja, ich bin sehr froh, erleichtert. Also jetzt, ich meine, wir sind aktuell gerade in wahnsinnig vielen Krisen drin, Klimakrise, und das ist jetzt gerade mal so ein kurzer, kleiner Anlass, um mal ein bisschen froh zu sein. De acum înainte, orice adult din Germania poate deține în locurile publice cel mult 25 de grame de cannabis, iar acasă alte 50 de grame. În plus, poate să cultive la domiciliu maximum 3 plante de marihuana. Însă doritorii vor mai avea de așteptat încă 3 luni până să cumpere droguri în mod legal, prin intermediul unor așa numite cluburi de cannabis, unde plantele se cultivă la comun. Aceste asociații fără scop lucrativ vor putea să le vândă membrilor lor maximum 25 de grame pe zi și cel mult 50 de grame pe lună. Poliția nu este deloc încântată. Also erstens, das Gesetz enthält sehr viel Theorie, wenig Praxis. Zweitens, das Gesetz sendet Konsumsignale. Das wird in der Anfangsphase, in der Chaosphase, zu einer erheblichen Nachfrage an Cannabis führen, die auf legalem Wege nicht zu decken ist. Darauf werden sich kriminelle Strukturen einstellen, werden ihren Gewinn erhöhen, ihren Verkauf verstärken. Unsere Kontrollen werden verstärkt werden müssen. Alte îngrijorări sunt legate de faptul că inclusiv minorii vor avea acces mai ușor la cannabis. Druck bei Kindern und Jugendlichen erweckt, dass es ganz Normalität ist, Cannabis zu konsumieren. Specialiștii cer implementarea de urgență a unor programe de informare publică și de prevenție, mai ales că în cazul copiilor și adolescenților, consumul de cannabis poate avea efecte negative asupra creierului. Also wir sehen leider bei den Jugendlichen eben aufgrund der fehlenden Vernetzung der Gehirnstrukturen eben Psychosen, das heißt Angststörungen, Zwangsstörungen, depressive Störungen nehmen deutlich zu. Wir können nachweisen, dass Cannabis beim heranwachsenden Hirn auch zu Intelligenzminderungen führt. Executivul german a luptat din greu pentru a trece legea prin Parlament, cu argumente precum reducerea infracționalității și furnizarea unui produs sigur și de calitate într-o cantitate reglementată. Este interzis consumul de cannabis în preajma locurilor de joacă și a centrelor sportive. În plus, pentru a evita narcoturismul, singurii care pot crește cannabis sunt cei care locuiesc în Germania de cel puțin 6 luni.
Administrația Biden le cere jurnaliștilor acreditați la Casa Albă să nu mai fure de la bordul avionului prezidențial. Cei care au în grijă Air Force One spun că lipsesc obiecte de fiecare dată când președintele călătorește însoțit de reprezentanți ai presei. Pe listă se află prosoape, fețe de pernă, tacâmuri, farfurii și alte mărunțișuri care poartă emblema prezidențială. Un ziarist american chiar s-a lăudat pe o rețea socială cu astfel de colecție. Air Force One are o suprafață totală de 372 de metri pătrați pe 3 niveluri. Președintele are la bord un apartament, o sală de sport și o mini-clinică dotată cu sală de operații. Mici cât un nasture sau ceva mai bine făcute, de dimensiunea unui cozonac, mai multe broscuțe testoase din Spania au fost analizate cu mare atenție de biologi. De ce au făcut specialiștii asta, vă spunem după o scurtă pauză. Poate